Construirea la Galați a spărgătorului de gheață Nuina a fost marcată de serviciile poștale australiene printr-o emisiune filatelică menită să evidențieze calitățile tehnice și științifice ale navei. Partea unui contract în valoare de 2 miliarde de dolari, Nuina a fost construită în șantierul naval Damengalați și urmează să devină, din 2021, nava amirală a diviziei antarctice australiene. Seria filatelică australiană este formată din 4 timbre și o foaie miniaturală, ce evidențiază designul de ultimă generație al navei, rolul ei de spărgător de gheață și platformă de cercetare științifică, precum și originea indigenă a numelui Nuina și legătura sa istorică cu alte nave antarctice australiene. Cuvântul Nuina înseamnă luminile sudului în limba indigenilor tasmanieni, iar acest nume a fost ales în urma unui concurs public câștigat de elevii unei școli australiene. De asemenea, Nuina are legătură cu alte două nave legendare în explorările antarctice, Aurora Australis, predecesoarea navei construite la Galați, și velierul Aurora, din perioada eroică a primelor expediții în Antarctica de la începutul secolului trecut. Atât Nuina, cât și Aurora Australis și Aurora sunt legate de portul Hobart, acolo unde se află și sediul diviziei antarctice australiene și punctul de plecare în misiunile științifice. Spărgătorul de gheață Nuina este cea mai complexă navă construită în ultimele decenii de navaliști gălățeni. În prezent, nava se află la Vlissingen, în Olanda, pentru ultimele activități de punere în funcțiune a echipamentelor și efectuarea probelor de mare. După ce va trece testele din Marea Nordului, Nuina va fi gata să înfrunte ghețurile antarctice.